Bună ziua, stimați telespectatori, și bine ați revenit la emisiunea Viață în Armonie. Iată că așa de cald este afară și mai vin câteodată și aceste ploi care noi spunem că ne răcoresc, dar ne răcoresc până ne ia apa cu totul. Și mă tot gândeam la toți cei care avem probleme, pentru că printre ei mă număr și eu, probleme de sănătate, cu oasele. Suntem în Piatra Neamț, într-o regiune cu umiditate un pic mai mare și acum în ultima perioadă constat cu stupoare că umiditatea este mult mai mare decât au fost în anii din urmă. Și tot rugându-mă eu la Doamne și Doamne, ajută-mă și pe mine și să am și o rezolvare a problemei care cu piciorul, cu oxartroza, primesc un telefon de la o prietenă și îmi spune: te rog frumos să vii până la mine. Și mă duc. Și îmi spune: uite, vreau să-ți arăt, să-ți fac cunoștință cu o doamnă care are soluții pentru tine. Și zic: soluții pentru ce? Păi soluții pentru toate, dar tu în mod special cu piciorul tău. Și atunci îmi face cunoștință cu o doamnă la telefon, care este din Iași și pe care acum am invitat-o la ONU TV Neamț în emisiunea Viață în Armonie. Bine ați venit în emisiunea noastră, doamna Alina. Bine v-am găsit, doamna Gina, și mulțumesc foarte mult pentru invitație. Cu mare drag. Aș vrea să vă prezentați și să spuneți cine sunteți. Numele meu este Alina Roibu, sunt terapeut și dețin un centru de sănătate în Iași, în zona Capăt Cug, unde sunt în marea majoritatea timpului prezentă și unde, să zic așa, persoanele care caută soluții alternative le pot găsi, adică mă refer la terapiile alternative și la posibilitatea de a face un tratament naturist la cabinet la mine. La centru de ani de zile eu fac scanări prin biorezonanță, terapie Bowen, nutriție, terapia florală Bach și, bineînțeles, consiliez toate persoanele care au nevoie de ajutorul meu și le dau sfaturi pe care le consider eu cele mai bune, adică alternative la medicina clasică și alternative care să nu agreseze organismul. Este minunat ceea ce ne-ați spus până acum, pentru că sunt deja soluții pentru fiecare dintre noi. Astăzi aș vrea să ne prezentați, este o emisiune cu plasare de produse. O să vă rog să ne vorbiți un pic despre aceste produse despre care eu nu pot să spun prea multe, pentru că abia am început să le iau de 3 zile. Sunt niște drajeuri foarte bune la gust, eu vă spun pentru dumneavoastră, să știți așa. Și doamna Alina o să ne explice, așa rând pe rând, ce fac aceste produse, cui se adresează, care este reacția organismului în momentul în care noi le luăm și de ce ar fi bine să luăm aceste produse și nu altele. Pentru că fiecare mamă își laudă copilul lui. Haideți să fim serioși, că toată lumea spune că produsul meu este cel mai bun și până la urmă ne bagă în ceață și nu mai știm. Mă, și ăla e bun, și ăla e bun, și ăla e bun, și le testăm pe toate și nu mai știu ce să iau de ăla, să iau de ăla. Până la urmă trebuie să ne hotărâm și nu știm cum. Și am să vă rog să ne spuneți, pentru că dumneavoastră deja aveți o experiență, deja ați lucrat și lucrați cu mai multe tipuri de produse naturiste și astea sunt un pic altceva. Da, o să vă explic imediat. Eu de 20 de ani consum doar produse naturiste și mă tratez și eu și familia și cei cunoscuți pe care îi îndrăgesc prin remedii homeopate, prin terapie prin biorezonanță, prin suplimente nutritive de bună calitate. Și rezultatele, să știți că la mine s-au văzut și nu numai la mine, pentru că medicul meu de familie după 4 ani a făcut cunoștință, deci după 4 ani a făcut cunoștință cu mine, pentru că nu am nevoie să ajung la medic decât în situații, să zicem, extreme. De aceea eu la cabinet sugerez tuturor pacienților să caute alternative care să le se potrivească și în general,
în cunoștință de cauză, am studiat foarte multe suplimente nutritive și le cunosc pe toate, tot ce există la momentul acesta pe piață și nu pot să spun că nu sunt bune sau că cele pe care le promovez acum sunt mai bune, datorită faptului că atunci când lucrezi cu un produs și este de bună calitate, să știți că eficiența se resimte. Numai că eu am făcut cunoștință acum câteva luni cu aceste produse, tot la o invitație a unei persoane dragi mie, refuzând, să zicem așa, cum ziceți dumneavoastră, atâtea produse, că le știu pe toate, tot timpul se va găsi ceva mai bun și mai bun. Numai că noi foarte mult trebuie să fim atenți la ceea ce se găsește pe piață și să facem o selecție. Până la urmă, din multitudinea de produse și suplimente alimentare, noi trebuie să găsim soluția care ne se potrivește cel mai bine. De ce produsele acestea sunt diferite de tot ceea ce este pe piață în acest moment? Ele sunt, de fapt, niște remedii naturiste, bazate și compuse, de fapt, din plante și fructe. Sunt niște combinații ideale pentru restabilirea funcției celulei. Eu, studiindu-le și uitându-mă în cazuistica produselor din Rusia, pentru că ele vin din Rusia, mi-am dat seama cum acționează asupra organismului și de ce acționează diferit față de suplimentele nutritive. Sunt remedii naturopate care acționează la nivel de resetare a memoriei celulare, reactivarea memoriei celulare și restructurarea memoriei celulare. Ce înseamnă asta? În momentul în care noi ne îmbolnăvim, de obicei mergem foarte rapid la medic să ne facem analize și de foarte multe ori este pacientul cu toate analizele bune, da? Nu se găsește o cauză. În medicina alternativă se caută cauzele și se acționează asupra cauzei, nu asupra simptomelor. Produsele acestea, odată ce le-am consumat, ele acționează asupra cauzei și de aceea am, să zicem așa, am avut marea surpriză să văd că din reacțiile pe care le-a avut un pacient, de fapt, produsul a lucrat la această memorie celulară. Și vă dau un exemplu. În istoria unui pacient poate să fie o bronșită sau o rinită alergică sau o alergie sau o inflamație sau o bursită, da? Inflamație în zona genunchiului sau probleme cu oasele sau anumite, blocaje emoționale. În momentul când produsul acesta este pus în gură, de fapt ele se pun sub limbă și o să vă spun de ce, el acționează exact acolo unde organismul are o problemă. Și ce face? Scoate la suprafață toate aceste blocaje de care omul de multe ori nu este conștient sau revin probleme din trecut. Adică o bronșită, ce vă spuneam, care a avut-o probabil pacientul acum 3, 4, 5 ani și deja se reactivează, de exemplu, se acutizează o stare de tuse, da? De eliminare. Dacă a avut o alergie, la fel, se resimte acest lucru, apar, de exemplu, pe piele anumite, zicem, eczeme sau, mâncărimi, da? Și, de fapt, ce se întâmplă? Acolo unde este o problemă, organismul scoate la suprafață și, de fapt, noi, ca să avem un proces de vindecare, trebuie să lucrăm pe cauză și toate problemele noastre să le scoatem din interior către exterior. Și produsele acestea asta fac, adică scot din interior aceste și blocaje emoționale și blocaje pe fizic către exterior. Ați pomenit, vă întrerup, ați pomenit la prezentare că dumneavoastră sunteți și terapeut Bowen. Bowen. Ei, din toată experiența mea, din cei 10 ani de emisiune pe care îi fac, am avut onoarea să-l cunosc și pe inițiatorul care a dus Bowen-ul în Europa și în România, și prin doamna Manuela Papalicev și prin Niculina Gheorghiță, pe care am avut-o de foarte multe ori în emisiune. Și toată lumea care mă întreba ulterior ce înseamnă această terapie Bowen,
Și cum se manifestă? Pentru că eu am fost și am făcut această terapie pe mine timp de 2 ani de zile și mi-a mers bine cu piciorul până la un moment dat, în momentul în care am împlinit 50 de ani și deja trece femeia prin niște faze, s-au agravat situațiile. Ei, vreau să spun că ceea ce spuneți dumneavoastră cu remediile acestea, așa știu că scoate și băuienul prin accesarea. Ce se întâmplă cu băuienul? Accesează niște terminații nervoase prin care se trimit impulsurile la creier și resetează organismul. Exact. Ei, e cam asemănător. Eu asta am descoperit și am rămas surprinsă, că am zis că cum, eu pot să am un bauen la purtător, adică în maniera în care ele reactivează, de fapt, ductul interior, astea fac aceste drajeuri, și, de fapt, acționează asupra capacității organismului de autovindecare. Acționează pe principiul homeopatiei și să știți că ele au înglobate, v-am zis, plante și fructe care sunt extrase printr-un procedeu modern, ultramodern, se cheamă extracție prin ultrasunete, deci este vorba de nanotehnologie și aceste substanțe active, atâta timp cât ele sunt puse sub limbă, se asimilează foarte rapid prin mucoasa bucală și prin rețeaua de capilare de sub limbă și eficiența lor, rapiditatea cu care se absorb, sunt undeva la 15-16 secunde. Deci aceste substanțe active acționează, adică ajung în sânge în 15-16 secunde, după care în sistemul limfatic și ele acționează holistic, adică noi ajungem la o stare de echilibru într-un anumit timp, deci nu se poate într-o zi, 2 sau într-o săptămână, dar pur și simplu aduc o stare de echilibru în organism. Deci vă spuneam pe principiul homeopatiei, pentru că cunosc și homeopatia și de 20 de ani am zis să-mi tratez copilul și familia cu remedii homeopate. Aceste remedii, la fel, sunt granule de zahăr, da, care se puse sub limbă și el, de fapt, ce conțin? Conțin informația unui anumit remediu. La fel, cum ați spus și ați făcut paralelă cu baun, eu am făcut paralelă și cu baun și cu homeopatia, pentru că ele conțin și frecvența acestor plante, mai mult e vorba de terapie și prin biorezonanță. Deci ele, având frecvența, lucrează acolo resetare, deci acolo unde trebuie și resetează, de fapt, programul acela eronat pe care noi îl putem să-l avem din burtica mamei sau programe pe care le-am dobândit pe perioada copilăriei sau adolescenței, da? Mai mult decât atât se face și nutriție, pentru că sunt dropsuri care au capacitate antioxidantă foarte mare și datorită tehnologiei pe care le au aceste produse, se cheamă Acumulitesat, este tehnologie de acumulare a puterii, adică extrase substanțele active, potențate de 10 de ori, aceste substanțe active, încărcate cu sarcină negativă, ion negativ, și înglobate într-un drops, drops de cantitate, un nanocontainer de melasă. Eu pot să vă arăt produsele acestea. Vă rog. Sunt foarte ușor de administrat, foarte ușor de făcut terapie cu ele, pentru că ele au o eficiență terapeutică foarte mare și le putem purta cu noi în gentuță, vedeți? Așa arată, sunt da? Dulci, au gust de fragi. Au gust de fructe, pentru că în componență, deci nu au aromatizator, ci pur și simplu au coloranți din fructe și plante naturale. Văd deci, mai multe tipuri, adică aveți aici, și am să vă rog să le explicați un pic fiecare, că sunt multe. Da, vă spun câte sunt. Produsele acestea, uitați, eu le-am și consumat deja. Sunt pe culori, de fapt, produsele acestea sunt 14 sortimente, sunt 14 la număr și fiecare produs în parte acționează holistic, dar și, să zicem așa, setat pe un anumit segment. Adică 14 produse pe sisteme, adică sistemul nervos, sistemul neuromuscular, pe
zona de oase, fascii, ligamente, pe zona genitourinară femei, bărbați, deci prostată, ovare, zona de tract gastrointestinal, pe sistemul hepatobiliar, pe sistem digestiv și pe zona aceasta de echilibrare a imunității, de ridicare a imunității, deci vitamine, minerale, oferă foarte multă energie, deci pe reglarea, să zicem, vitalității organismului și toate acestea, 14, acționează, nu se iau toate odată, acționează pe rând în funcție de necesitatea organismului și ceea ce dorim noi să echilibrăm. Dacă o să fie nevoie, eu am să le prezint un pic pe rând, eventual. Așa, succint, nu foarte detaliu, că nu avem, ne permite timpul. Eu recomand și cu cea mai mare încredere. Hai să începem, te rog, cu diabetul, pentru că foarte multe persoane au această boală, că e o boală deja. Da, acum haideți să vă spun de ce se întâmplă cu toate bolile moderne, diabetul și nu numai, și osteoporoza, și Alzheimerul, și Parkinsonul. Sunt boli moderne care au la bază două, să zicem, cauze. Aciditatea foarte mare din organism și lipsa de oxigen. Adică în momentul în care noi suntem atât de presați zilnic și stresul este unul din factorii principali ai tuturor dezechilibrelor, alimentația care este, așa cum o știm, chimizată și nu avem necesarul zilnic de vitamine și minerale așa cum ar trebui, poluarea aerului, poluarea fonică, toate acestea duc la acidoză. Iar organismul, ca să intre într-o stare de echilibru și să avem, să zicem, rezultate benefice, să obținem o vindecare chiar de multe ori, trebuie să alcalinizăm organismul. Deci ăsta este primul pas, să alcalinizăm organismul, să-i oferim oxigen, pentru că într-un mediu fără oxigen sau un mediu anaerob, se spune, se dezvoltă bolile, acolo este mediul propice dezvoltării bacteriilor, paraziților, fungilor și dacă nu avem și o hidratare corespunzătoare, atunci se instalează această stare de aciditate foarte mare și organismul intră, să zicem, într-un colaps sau pur și simplu se blochează. E ca un mecanism inteligent care se blochează datorită încărcăturii pe care o are de toxine și noi ce trebuie să facem? Să urmăm așa niște pași logici și foarte simpli, adică să hidratăm organismul și să încercăm și prin alimentație, bineînțeles, să aducem aport de vitamine, de minerale, să alcalinizăm organismul, să facem mișcare și, bineînțeles, să ajutăm organismul atunci când este necesar cu un supliment de cea mai bună calitate. Produsele pe care le recomand și pe care le promovez sunt produsele companiei EPL. Este o Aegis Product Line, este o companie din Rusia, este fondată în 2011 și au deja, să zicem, există o cazuistică pe piața Rusiei de 7-8 ani. Ca și cazuistică la noi, cum am intrat aceste produse în România și în mod special mă refer zona Iașului, că de acolo de fapt a început această promovare, datorită unor doamne care aveau probleme cu oasele și două doamne care erau programate în aprilie pentru o operație de gonartroză, scuze, deci probleme la genunchi și o doamnă era pe 1, programată una pe 7 aprilie. La insistența unei doamne din Chișinău, această doamnă care era programată la operație, să zicem, fiind și prietene, a acceptat să ia aceste produse ca scop profilactic, înțelegeți, ca scop de a mai diminua din durere, de a dormi mai bine și primul produs care a fost recomandat a fost acest relax. De exemplu, acest relax este un produs care relaxează sistemul neuromuscular, neurovegetativ
și un produs care aduce și liniște mentală. Și apropo de diabet, ce spuneți dumneavoastră, pentru că foarte multă lume nu-și conștientizează că stresul, da, și diabetul este o boală nu numai a consumului exagerat de dulce, ci este o boală a sistemului emoțional. Eu l-am făcut pe bază de stres. Pe fond de stres sau pe fond de șoc emoțional, o persoană sau un copil chiar poate face diabet și deja știți cum se introduce poate și insulină sau se trec la tratamente, să zicem, mai agresive. Produsul acesta, și încep cu el, apropo de diabet, și la doamna aceasta cu gonartroză, a reușit doamna după 2 zile să doarmă. I s-au diminuat durerile și atunci a văzut o îmbunătățire deja rapidă a somnului, după care a început să ia și alte produse care sunt destinate, într-adevăr, inflamației și durerilor osteoarticulare. Și de aici a plecat toată povestea noastră în Iași, după care am avut rezultate pe alergii și nu numai, o să vă mai dau câteva exemple. Iar produsul acesta relax este ceea ce face un terapeut, de exemplu, la prima mișcare, activează doctorul interior și lucrează foarte mult pe zona mentală. Este un produs care relaxează extraordinar de bine și pe diabet am avut rezultate în 10 zile de scăderea glicemiei de la 300 la 150 doar cu produsul relax. Acea persoană avea și incontinență urinară și surpriza a fost că m-a sunat după 10 zile și mi-a spus că, de fapt, nu numai că i-a scăzut glicemia, dar și această incontinență. Un produs pentru diabet este produsul Norm, nu știu dacă îl avem aici, da, uitați, îl avem aici, produsul Norm. Ele sunt practic scrise pe fiecare cutie în parte, câte 3 litere, prescurtat a ceea ce cum se cheamă. Da, Norm, ca să nu le mai scoatem, da? Să le arătăm. Da? Norm este produsul care reglează activitatea pancreasului. Deci nu numai că scade glicemia, reglează activitatea pancreasului și avem surprize cu aceste două, și am avut și avem deja cazuistică cu aceste 2 produse, Relax și Norm, să reglăm activitatea pancreasului. Ulterior, fiecare consumator este îndemnat să facă și o detoxifiere. Foarte mult se reglează organismul după o detoxifiere. Și aici o să vin cu exemplu MLS sau multispectrum se cheamă. Este produsul care acționează asupra a peste 250 de paraziți și nu numai paraziți, infecții fungice, infecții virale, infecții bacteriene și acest produs MLS sau multispectrum, de fapt ce face? Creează un mediu neprielnic dezvoltării paraziților. Și atunci, spre surprinderea noastră, am avut copii care au eliminat paraziți vii și nu numai, și adulți. Și după ce se face o deparazitare cu acest produs MLS, deja se reduce foarte mult din această aciditate a organismului și din această reacție inflamatorie. De fapt, că atunci când există aciditate în organism, există o reacție inflamatorie profundă. Deci e o reacție generală a organismului. Și sunt inflamate nu numai organele interne, ci și fasciile, ligamentele, țesuturile, da? Și o altă cauză pentru aceste dureri articulare sunt infestările cu paraziți. Și în cazul ăsta n-ar trebui, după părerea mea, să începeți întâi cu recomandarea acestui Norm? Nu, pentru că atunci când produsele sunt foarte puternice și acționează rapid și ce se întâmplă? Se antrenează, chiar dacă eu iau un produs relax, el are efect adaptogen și se adaptează acolo unde există o problemă și au toate și rolul de a activa, de a curăța organismul și se antrenează în sistemul limfatic foarte multe toxine, iar bolnavii cronici nu trebuie să înceapă cu un program de detoxifiere din prima zi, pentru că dacă ei sunt cronici și au mai multe dezechilibre, toate toxinele acestea sunt în limfă și se creează reacții, da? Tulburări, dureri de cap, greață, amar în gură, eu știu, scaune foarte dese și o persoană
poate intra în panică, plus că în momentul acela poate crește un pic și tensiunea sau poate crește și glicemia. De aceea, cel mai bine și recomandarea mea că aceste produse să se meargă în prima lună pe echilibrarea organismului, sau dacă sunt persoane care au, de exemplu, sunt slăbite, au o vitalitate foarte scăzută a organismului, nu putem trece la o detoxifiere a organismului din start. Trebuie să ridicăm această vitalitate. Are deficiențe nutriționale. Și uitați, deficiențele nutriționale, eu pentru aceste deficiențe recomand produsul Grow, care este Grow înseamnă a crește. Este un produs foarte concentrat, un drajeu care are toate elementele din gama vitaminelor și mineralelor și oligoelementelor, plus Grow, uitați, acesta este. Acesta. E un produs care are vitamine, minerale, aminoacizi, acizi grași esențiali și care ajută la reglarea imunității și a celor care au deficiențe foarte mari nutriționale. Și să știți că mulți dintre noi au aceste deficiențe. Tot din experiența mea la biorezonanță, pentru că acolo pot vedea la nivel foarte fin care sunt, de fapt, cauzele dezechilibrilor și deficiențele. Și foarte multe persoane au acest deficit. Și atunci începem cu acest produs, cu Relax, cu Grow. Mai avem produsul GTS, de exemplu, care este produsul ce conține toate vitaminele B, în concentrație foarte mare și cu enzima Q10, inclusiv B17. Și vă spuneam că datorită acestei tehnologii acumulite sau acumulare la putere sau potențare, ele sunt foarte puternice. Și dacă o persoană este stresată, de exemplu, sau are, eu știu, supra-solicitat, da, în fiecare zi, atunci putem să începem cu un Relax, cu un GTS, cu un Să ne Grow. faceți și nouă niște cadouri, că avem colegi care sunt muncesc foarte mult și sunt Păi foarte toți stresați. suntem stresați și atunci punem un pic organismul așa într-o stare de echilibru, după care mergem cu detoxifiere. La detoxifiere există un produs foarte drag nouă, nu știu dacă l-am aici, ba da, este acest produs ALT. Uitați, acest produs ALT înseamnă alternativă, deci e produsul care luptă împotriva alergiilor. De fapt, este un produs care curăță sistemul limfatic și sângele și acționează asupra tractului respirator superior, deci zona de plămâni, sinusuri, laringe, urechi, ochi, și e produsul care, de fapt, deblochează foarte mult sistemul limfatic și alergiile, da? Sinuzitele, bronșitele, rinitele, laringitele, tot ce înseamnă inflamație, da? Și de fapt sunt blocaje ale sistemului limfatic. Și noi trebuie să ajungem acolo, adică la cauză, să curățăm limfa, nu să tratăm alergia. Bun. Și acest produs are o eficiență maximă pe alergie. Probabil fiecare produs în parte are specificul lor și se tratează fiecare câte o boală în parte. Acum, vreau să vă întreb ceva. Care este limita de vârstă minimă și maximă și cum se iau aceste remedii? Adică, unor copii care au probleme, li se pot administra aceste drajeuri și, ca perioadă de timp, cât putem lua, cât lungim, pentru că bănuiesc că sunt niște costuri și nu știu, acum nu discutăm despre asta, relații în particular sau pe site-ul dumneavoastră puteți să dați relații. Dar spuneți-mi că prima dată vârsta și după aceea spuneți-mi limita de timp. Cât de mic sau de scurt și cât de lung poate fi termenul de administrare. O să fiți surprinsă de răspuns de la sugari, chiar dacă sugarii nu pot ține un drop sub limbă, de la sugari la cei care sunt de vârstă adultă și bătrâni, femei însărcinate și femei care alăptează. Deci sunt remedii naturopate care aduc un plus de energie, care curăță organismul, restabilesc funcția organismului într-un mediu, într-o manieră blândă. Păi și vă spun sugarilor cum le dați? Vă spun cum. Pentru sugari se topește un drops în puțină apă și se dă cu pipeta sub limbă. Deja eu am pacienți, am chiar copilași de 10 luni în Germania pe care îi tratez și deja
au cam 3 săptămâni de când consumă produsele acestea, deci le dau părinții, că sunt cu doi gemeni născuți și unul dintre ele are probleme, cel puțin cu zona creierului și nu se poate alimenta și atunci cu pipeta au început, de fapt, numai relax să le dea și a spus că foarte atenți sunt acum, sunt mult mai liniștiți, chiar cu produsul relax avem rezultate și aici în Piatra pe autiști, pe copil autist, să știți că merge foarte bine și pe schizofrenie, pentru că, v-am spus, reglează foarte mult sistemul nervos și foarte multe boli pleacă de acolo. Și la sugari, cum vă spuneam, se topește și se pune sub limbă. O femeie însărcinată la fel, sau o femeie care alăptează, poate consuma și este sunt atât de eficiente la copii care au probleme de sănătate și în mod special copii care răcesc foarte rapid și sunt tot timpul infestați cu paraziți sau răcesc deci repede. Produsele noastre cu 2 dropsuri, deci pe mine asta mă încântă extraordinar, cu 2 dropsuri eu fac o deparazitare la un copil. Și ce este mai plăcut, să știi că poți face deparazitare într-un mediu, într-un mod plăcut și să nu forțezi copilul să-i dai substanțe amare, că de obicei produsele care sunt pentru deparazitare sunt amare și trebuie să forțezi copilul și să-i dai în iaurt, trebuie să-i dai în ceai, în lapte, ca el să-l poată asimila și să-l poată înghiți, să facem deparazitare cu 2 dropsuri. Cu MLS, de exemplu, și alt, noi facem deparazitare la copii și credeți-mă, rezultate sunt... Am cunoscut pe cineva și se plângea tot timpul, copilul era foarte agitat și spunea că era deja considerat ca a fi un copil cu probleme, da. Și de unde venea această agitație? De la paraziții intestinali. Iată, deci că sunt lucruri pe care chiar nu le știm tot timpul. 99% dintre noi avem paraziți și una din cauzele principale ale problemele noastre de sănătate, inclusiv durere articulare, să știți că sunt de la paraziți. Acum, noi dacă facem de 2 ori pe an sau chiar de 3 ori pe an, dar poate e suficient de 2 ori pe an o deparazitare, suntem foarte câștigați pentru că prin deparazitare, de fapt, noi ne creștem și sistemul imunitar. Iar produsele acestea sunt un ajutor remarcabil în orice problemă de sănătate. Noi nu trebuie să mergem doar pe această variantă de a vindeca, ci ele sunt produse care ne ajută la întreținerea organismului, sunt produse anti-aging, anti-îmbătrânire, care nu trebuie să lipsească din poșeta noastră, din trusa noastră zilnică și ca durată, mă întrebați cât trebuie să le luăm. Deci ele nu au o limită cât trebuie să le luăm. Că e ca și cum m-ați întrebat pe mine cât trebuie să mănânc eu o ciorbă sau dacă vreau să mănânc o salată. Nu așa, doamna Alina, stați să vă întreb de ce v-am pus întrebarea asta. Eu, de exemplu, am această coxartroză deja agravată. Deci, din ce mi s-a spus, singura rezolvare ar fi protezarea. Bun. Eu dacă mă apuc și eu acest tratament, când deja osul la mine s-a micșorat, dacă le iau aceste drajeuri, ce perioadă să iau? În momentul în care probabil că va trebui să le întrerup, mă vor lua din nou durerile, adică... Nu. Vă spun tot, apropo, mă revin la cele 2 doamne care trebuiau să fie operate, deci ele chiar aveau programare și au început să consume aceste drajeuri din luna decembrie. Surpriza a fost că amândouă au renunțat la operație de gonartroză. Deci astea sunt verificări... În cât timp, doamne? Deci sunt 4 luni de zile, deci acum nu suntem în luna iulie, ele au renunțat, în aprilie trebuiau să fie operate, au renunțat datorită faptului că s-au îmbunătățit starea lor generală, s-a redus inflamația, au putut să meargă. Una dintre doamne a mers deja în pelerinaj, iar una dintre ele a mers până în Sofia cu autocarul 15-20 de ore dus întors, iar starea lor de sănătate în zona articulară și în zona genunchilor este extraordinară, adică ele au reușit să renunțe la operație, s-au reprogramat pentru octombrie ca să poată vedea de fapt toată evoluția aceasta din decembrie până în
octombrie, numai că au avut rezultate după o săptămână. Deci una dintre doamne după 5 zile a renunțat la baston, ceea ce a uimit pe toată lumea. Adică o persoană care era programată să fie operată să renunțe la baston în 5 zile. Și se pot reface cu aceste produse, se pot reface cartilajele, fasciile, ligamentele. De ce? Pentru că ele acționează asupra organismului și stimulează organismul de a produce colagen, elastină și lichid sinovial. Deci cu aceste produse și slide și stop, de exemplu, ele sunt pentru oase. Există vreo schemă cu care vin aceste remedii sau nu. Cum procedați? Noi am preluat, să zicem așa, anumite sugestii, da, și recomandări din cazuistica pe care o au în Moldova. Sunt de 4 ani pe piață în Moldova și de 7 ani, m-am spus, în Rusia, și de la ei am preluat așa sugestii cam cum ar trebui să le luăm. Ele se combină foarte bine câte două. De exemplu, dacă avem o durere de stomac, să zicem, AIS-ul înseamnă gheață, este produsul care acționează asupra tractului gastrointestinal, și stopul este un antiinflamator, un analgezic foarte puternic. Și atunci când ai o durere, de exemplu, sau o greață, sau AIS și stop, sau relax și stop pentru o durere, sau brain și stop pentru durere de cap. Și în maniera aceasta noi deja am început să le sugerăm tuturor cam ce li s-ar potrivi. Acum, nu este neapărat nevoie să mergem pe o anumită schemă. De exemplu, dacă eu vreau să-mi fac întreținerea ficatului, da, și fac cu detoxifierea ficatului, iau produsul Heper, da, sau Hepar. E un produs care ajută la regenerarea funcției ficatului și chiar scoate dependența de tutun și alcool. Tensiunea? La tensiune, de exemplu, un relax și stop merge foarte bine, sau există produsul Heart pentru inimă, care acționează asupra circulației cardiovasculare și subție sângele, Heart și stop. Numai că, de exemplu, produsul Heart nu poate fi luat chiar din prima zi, ci este indicat relaxul să meargă relax stop și după aceea Heart și stop. Sau slide și stop, produsele pentru oase, da? Fac combinații, dar nu este obligatoriu. Am să vă mai întreb ceva, pentru că cu siguranță telespectatorii noștri sunt de vârste diferite și dacă la copii, ați spus chiar și cei sugari, li se pot administra aceste drajuri topite și puse cu pipeta sub limbă și efectele sunt foarte rapide și cu o scontare imediată, da? Mă întreb, pentru cei trecuți de 50 de ani, pentru că am spus, limita undeva la 50 de ani, unii mai mult, alții mai puțin, pentru cei trecuți de 50 de ani, efectul este la fel? Adică eu știu că e particularizat pe fiecare persoană în parte, dar în general, din cauzistica dumneavoastră, cam care este timpul în care se manifestă această revenire, această reechilibrare, da? Exact, da. Aici este de la persoană la persoană, adică sunt persoane care au acționat, adică la care organismul a reacționat foarte rapid, 10 zile, 15, o lună, alții după 3 luni, alții după 2 luni. Contează foarte mult istoricul, ce boli are. Nu poți să introduci, cel puțin recomandarea mea, nu poți să introduci toate produsele odată, da? Pentru că atunci când sunt probleme cronice, răscolește tot organismul și pot fi manifestări pe care omul nu le poate înțelege, dar eficiența lor este și la cei de 50 de ani în funcție de organism, adică nu există o regulă. Cert este că acționează mult mai rapid decât produsele, v-am zis, clasice, tablete, capsule sau sucuri, și rezultatele sunt mult mai rapide pentru că se reface organismul. De fapt, el intră într-o stare de echilibru și se reglează întreg metabolismul organismului. Deci este o terapie pe termen lung și fiecare face în funcție de posibilități sau de necesități și acțiunea lor este diferită de la persoană la persoană. Dar să știți că la 50 de ani, dacă omul, de exemplu, poate să fie, de exemplu, fără istoric, da? Acționează foarte rapid, sau chiar și la cei care au probleme cronice resimt și în 2 zile. Deci în 2 zile am avut o prezentare la Cluj și o doamnă care de 30 de ani avea insomnie. Deci gândiți-vă, de 30 de ani și dureri articulare și genunchi în mod special. Ea nu putea să întindă absolut deloc
picioarele, deci mergea cu picioarele îndoite și medicii știau lucrul acesta. Făcând prezentare, am dat la prezentare un relax și slide și stop, aceste două pentru oase. Și a doua zi dimineață m-a sunat la hotel că să-i las produsele, pentru că ea în 10 zile, i-am lăsat pe 6 zile i-am lăsat, dar ea în 10